m-am îngrășat. Ce-i asta? Da, mă, din alea, mai sunt pahare de folosință. Nu. Poți să aprind? Da, la nana. Are ceva alcool? Nu sau nu? Are 7%. 13, Gabi? 13? Alina, Copii? Opa. stai așa, mai Câți bine. bine? Cât Ea suntem? face 12 ani. Băi, cu mătrii te-ai scos. Ce ai una pischela, Ce cuzie? una tredicene. Schimbați! Eeeei! Schimbați acea la 13, că vine poliția acum și mă ia de acasă. De ce, mă, ești pedofil? De acum, așa zice, că ăsta e pedofil. Hai să suflu, hai. Senti. Dai, tante auguri, nana. Tante auguriate, tante auguriate, Tante auguriate, Gabi, Tante auguri, ate. Hai să Doi! Grazie. Voi pune tu. Nu mai ai văzut alea, mă, vezi lumânările alea copii. Am văzut că ce eu ca să mai suflele eu în el. Lasă, fricofie. El mi-a zis că când face pe el și eu torc cu Peppa Pig. Tragă-la. Atunci așează altceva. Ia, mă. Bravo! Lasă-i acolo. Erai... Faci un finișe mai. Faci, uite, seara asta mă apuc. Nana, Și mai mi iese cu tableta. Așa mă iese cu tableta. Așa, să iau un cuțit. E, mă? Suc. Nu știu, nu e al tău. Mulți ani trăiască, ia ăsta. Ni paparațim aici. Nana, siemuri, nana. A, tu deja mănânci. Neam. Niam. Andrei! Guarda Alina, guarda Alina. Bună, papa. Lui guarda solo la torta. Dove è Alina? Așteaptă că dau fragură. Asta e pune Dar încetul să dai peste pahare, dai! Eu nu știu ce o să mă spahar de mână. Fai così, fai con la mano. Da, eu de mână. Lui Dar tu mangia... ce ești? Da, ia! Ciambellone con ananas. Prendi, mamma, prendi. Voi una? Aspetta che ti Dai, dai nana. prendi. Un pezzettino, uno. Agnoci rămâni, lasă acolo așa în sticlă, nu puni mult. Așa, treci. Uno prendi, bravo, uno. Ce la Bravo. fai? Uno, basta. Discreditat. Basta, metti in Vai, bocca. Bravo, aspettiamo Adesso che lo ci dà combacio nana. Beiu! Non fa niente, non fa Hai, cum niente. lasă pitici în Hai pace. că mai uiți ce-ți fac. Vai. Andrei, basta, mama? Stai așa. Mami, nu pui mânuța acolo. Hai înțeles? Uno. Mai înalt piciorul de că te chemă. Uno. Ce la fai? Vedeți ce artă, când m-am chinuit, când m-am... Auzi, când ești oameni, Questo no. mai faci unul? Andrei, ma tu l'hai făcut? Prendiamo questo. Alina! Metti in Eu bocca. l-am cumpărat! No, nici chiar așa. Și vezi că noi vediamo nana. Noi di professioni diversi. Ia, mă Trebuie ajut. să mai dăm în bar. Gata, Andrei deja au Hai furat. să bem amândoi din Alina, Eu vreau bucata cu sau Ia mă tu și în bar. Mulți ani, Gabi. Mulți ani. Mulți ani, sănătate, Sănătate. să crești mare. Tot la ce v-ați Mersi. gândit voi. Să vă ajute. Gabi, Dar unde e paharul lui Gabi? Nona, ăsta e matari? Cincin. Mata? Cincin. Cincin. La mulți ani. Mulți ani. La mulți ani la toți. Mulți ani. Hei! Vedea la anul. Mulți ani. Mulți ani, Robi. Auguri, Robi. La mulți ani să ne-am. Dăruța, Dari, mă supun camera. Cum e, fato? Ti ho detto la mulți ani, amore. Hai să vezi acolo. Ah, ok. Să am dovadă, să văd. Auzi, nu cumva te uitai la mine, că pe urmă vezi că te bănuită. De la mama. Diamo Andrei, ho Daria mancato prima. fragole, basta. Dai, diamo